everyone. So today I'm gonna be playing Limbo Friends, but this time it's in Romanian because of our friend Gabriel. Gabriel. Yeah, we'll speak in Romanian the whole If you time. can hear this, Gabriel, I want to have another sleepover with you. Gabriel, nu, Dami, du-te în asta, circle. Gabriel, Repede! e something circle. Gabriel, dacă tu auzi asta, eu vreau să am unul mai mult sleepover cu tine. Încă unul sleepover cu tine. Da. Eu țin minte, asta este August. August 28, când am dus să ziua din asta. Azi eu dacă asta video pentru tine, ok? Da, pentru tine. Dacă cineva se uită la asta și este în română, dacă alți persoane înțeleg în română, asta este ok. Faci o video din asta să spună tău prieten. Da. Și make sure to like and subscribe, Gabriel. Da. Dar el deja o subscribe. Nu la mine. Dar nu la tine, dar el să spună la end. Dami, nu pune muzică. What's up? Nu pune muzică. What's up, everybody? Dami. Yo, what's up? Așa să te... Ok. Tu nu trebuie să fii so bossy. Yeah. Guys, we know we're going to say this at the end in Romanian to our friend, but make sure to like and subscribe, comment down below, and hit the bell ring. I'd appreciate that a lot. Thank you, guys. And comment down below what's your favorite horror game. Yeah, because this is my favorite. Dami, înceapă. Așa să fie. Put noodles. Noodles. No. Ok, să începem. Începem. Ok, să începem. Nu cred. Începem. Wait up for me. Ok, aștept. Dami, I know. ți-ai minte Blue? Unde el este? Eu nu știu. La dieta. Nu știu. Ok, eu mai duc unde tu te duci, Dami. Tu vezi pe el. Cine, Blue? Nu, Eu nu este ceva. Undeva aici? Eu cred. Ok. Ok. Dami, Blue este acolo. Aici? Da, tu tu ești, ok. Ia să mă duc unde tu nu te duci. Nu, eu mă duc. Eu nu cred. Nu este Blue acolo? Nu cred. Nu este. Da, eu nu cred. Nu, Dami, eu cred că el este jos acolo. Nu cred eu. Nu cred. Da. Gabriel mi... Oh, nu. Blue. Blue era lângă mine. Nu. Nu este nimic aici. Nu, Blue. Nu. Tu ești trecută? Asta este foarte rău. Nu. Eu am două. Eu am asta. Da. Eu trebuie să duc de la tita. Dami este lângă tine. Eu nu este. Nu? Dami! Ok, Dacă... am...
Oh, nu, green. Ok. Nu, green, nu. Du-te, green. Green nu poate să vede pe tine, dar el poate să... Eu să citesc. Uite-te. Get some rest. You'll need it for tomorrow. 3 omori, asta nu este mult, nu este mult. Ok, care este să fie patul meu? Aici. Nu! Vedeți, asta este patul. Nu, asta este meu patul cu tine. Sus? Na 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 na. His name is Huggy Wuggy. Okay, She done. will eat your brain. Dami, nu mai mult. Santa Queen is awake. I think he knows you're there. Don't sound like Mommy Longlegs. No need to worry about him. Yeah. He's blind. How can he catch you if he can't see you? Yeah. That's not how you sound. The boy sound. My name's Huggy Wuggy. I know where you're hiding. No, Donnie, Green is down there. No, Blue is. I'm going in a box. Eu mă duc în cutie. Da, verde. Verde! Nu! Unde ela să ducă? Eu cred că este mâncare aici. Pot să fie. Eu nu am nimic în care. Ce este aici? Eu am sus? numai unul. You only slow me down. Ok. Nu. Eu nu vreau să mor. Unde tu ești, La Tania? teater. Acolo. Eu mă duc acolo. Mâncare? Da, mă. Ce? Da, ce? Da, ce? Dacă tu vezi bine acolo, el nu mai gutuce așa. Dame, pune mâncare acolo. Verde! Încă e... Nu, eu nu încă este. Acolo. Pune mâncarea! Pentru Pune că eu mâncarea! trebuie, eu fac. Nouă. Ok. Eu cred asta nu este așa de rău. Da. Unde este Să verde? fie două piere. Unde este verde? Ok. Eu... Cutelul verde. Este blu acolo. Ce? Așa de repede? Așa de repede? Ce? Asta nu este... Asta nu este posibil. Asta Așa nu este de mare repede. problemă. Orange nu este mare problemă. Da, dacă tu nu ești... Dani, tu duci și hrănești Orange. Nu, el să mânca, el este foarte repede. Dacă tu duci acolo, el să vede. Și dacă tu... Nu, eu nu să... Ok. Patul meu. Patul meu. Că eu nu pot să duci, dar nu e... Asta nu este așa. Nu, asta nu este. Am eu pat! De, acela, da. Ok. Ok. Asta nu este ultima noapte. Da, Este da, încă da. 3. Da. Ca Five Nights at Freddy. Tu știi, da, eu cred tu știi. Noi nu trebuie să mergem acolo. Tu să vezi de ce eu să dă. Nu, Dami, nu arăta! Te rog! Este strașnic? Nu, că eu nu vreau tu să mor. Nu mai să... Cred. Cineva este acolo? Doamne, verde... Nu, pastru! Chill, bruh. Bruh, chill. Eu sunt unde tu ești.
Te rog, eu nu vreau verde să fie aici. Te rog. I know she's gonna survive. I can feel it in my club. That's why I'm following. Albastru era lângă mine. Eu o să mă duc la orange, Dani. Ok. Și blue este acolo tot. Orange este acolo sus. Eu nu mă duc acolo. Așa de repede? Da, este asta. Eu Cum? Eu nu știu. Gabriel, we're gonna win this for sure. Da, noi să câștigăm. Nu este lumină, nu este bine, nu este bine. Ok, Dami, nu mai este 3 lumine, te rog, eu vreau tu să... Oh, no. Nu este lumină. Da, asta este patul, este meu. Uite ce sunt. Bine. Green. Da. Green și... Uite-te, ia. Ia-mă, uite-te. Ia-mă, uite-te. Eu vreau I-am tot. Okay. Looks like you have to turn the power back on. Is this the last night? Nu, aici sta și party. I don't count the party. Ok, și aici sta numai. Este multe. Eu trebuie să dă. Nu multe persoane să aba este. Eu am. Eu am tot. Doamne, eu nu vreau, eu vreau să câștig. Eu tot, eu nu dau. Cutie. Oh! Doamne! Du-te. Eu să fiu aici. La tot noapte. Eu să fiu aici. Eu să fiu Cu aici. el. Cu Eddie. Da. Eu să fiu... Da, este Eddie. strașnic. 29? Numai? Nu mai. Eu să mă duc acolo jos. Ok. Eddie. S-a scris. Este acolo? Nu, că... Asta nu este... Asta este ok. Asta. Cât? Ok. Te rog, eu nu vreau verde să fie. Eu aud pe verde. Dami, nu pune muzica! Ce? Am câștigat! Nu tot. Nu tot, că este încă unul. Oh! Nu se știe bine. 100. Asta. Nu. Încă unul trebuie. Eu cred. Party. Ok, Dami. Tu trebuie să... Ok. Este să iei asta. Da. Tu trebuie tickets. Da. No promise. Cât au murit? Nu. Nimeni? Ha? Ok. Eu am toate tickets. Eu am blue. Cum eu fac asta? Tu ai deja. Eu am blue party hat. I'm gonna stop on all the balloons. Nu, Dani, nu! Once I failed it. Nu, And te then I rog, died. nu How come? nu face asta.
putem să câștigăm. Have fun. Have fun there. Have fun there. Ok. Uite-te ce se întâmplă dacă asta ce Blue o să facă. Oh! Nu ai box. Nu. Nu o să câștigă. Te rog, câștigă. Te rog. Oh, great heavens. Oh, just come on already. Shit. Eu încerc. Nu. Oh, Nu. shoot. Nu. Oh, goodness, I see. Nu trebuie să facem asta. Te rog. Cum să facem asta? Aha. Te duce. Come on. Te rog. Deschide. Du-te. Ok, noi putem să câștigăm. Noi putem. Da, câștigăm. Uite. Who's that? Că eu o ating pe tine. Dar uite-te. Oh my god! Este ok, dame. Oh my God! Nu. Uite-te. Este ok. Dar dame. I'm a friend. Did I survive? Eu cred. Yes. Ok, Gabriela, noi video o să fie gata și da. Uite-te. It seems. I underestimated you. Asta cine e așa? Things could have gotten a lot crazier. Nu, da, papa. Gabriel. Dame. Oh, da.